Bună, dragilor! Astăzi vreau să vă arăt cum ne îngrijim mâinile, indiferent de timpul de afară, după cum vedeți, fiind foarte rece, mâinile mele sunt destul de uscate, cuticula o am la fel destul de uscată, așadar vă propun pentru îngrijirea mâinilor acest set de la Seduction, conceput de Magnetic, care conține așa un scrub pentru mâini, o loțiune delicată pentru mâini, ulei de cuticule, puteți alege această aromă de cașmir, mie îmi place foarte mult cum hidratează, dar și mirosul acestuia este foarte intens parfumat. Și haideți mai departe să vedem care sunt pașii. Exfolierea se face sub jetul de apă caldă, mai întâi înălțim mâinile, iar cu părțile dorsale vom masa scrubul. Apoi trecem și masăm fiecare deget în parte și insistăm și pe zona cuticulei. Insistăm și între degete, în principiu din cauza frigului sau pentru că iarna apa este mult mai dură, mai calcaroasă, pielea noastră se usucă mult mai tare. Așadar este recomandat să facem acest procedeu, exfolierea, o dată pe săptămână, iar hidratarea mâinilor să fie făcută după fiecare spălare pe mâini. Ținem cont că unii dintre dezinfectanți pe care îi folosim destul de des în această perioadă usucă foarte tare pielea. Plătim sub jetul de apă. Cu această frumoasă perie Silky Smooth, putem insista în zona cuticulei. Atât exfoliantul cât și peria ajută foarte bine să îndepărteze celulele moarte de pe piele. Nu uitați, după ce folosiți perile, acestea trebuie dezinfectate în soluția pe care voi o aveți la îndemână sau în salonul vostru. Ștergem foarte bine mâinile pe un șervețel absorbant sau un prosop de unică folosință. Mai departe, vom aplica loțiunea pentru mâini, Hand Lotion. Ea se absorbe destul de rapid în piele, nu lasă senzația de mâini grase și catifelează foarte tare pielea. Aici pe spate puteți vedea și lista de ingrediente, conține multe vitamine și uleiuri speciale. Vom aplica o pompiță pe partea dorsală a pălmii și exact cum am procedat cu scrubul, voi începe prin a masa părțile dorsale ale pălmilor. Noi avem nevoie ca partea dorsală a pălmii să fie hidratată și nu palma în sine. Și continui masajul pe fiecare deget în parte. Chiar vă invit să experimentați și să le oferiți clientelor voastre la sfârșitul fiecărei manicuri un astfel de tratament. Vă vor aprecia foarte mult și vor fi mult mai încântate decât dacă omiteți acest pas. Această cremă este disponibilă și în varianta de poșetă la 50 de ml. Masăm bine și acum, după acest răsfăț, mâinile mele sunt
cu totul diferite. Dacă mai țineți minte cum arătau la început, pielea este mai hidratată, la fel și cuticula. Eu am deja unghiile crescute de 2 săptămâni. Ce diferență este! Așadar, vă invit să acordați importanță îngrijirii mâinilor, pentru că ele ne ajută să facem toată treaba.